Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu, Rita Mirea sunt. Astăzi vreau să vă arăt cum se face acest model de vestuță în culori. Din resturi rămase de la încălțăminte, m-am gândit că pot face o vestuță în mai multe culori și ia uitați rezultatul, ce bine arată. Au intrat până în 500 de grame de fire. Mărimea este universală aproape, mărimea M și X merge foarte bine. Oricum e lărguță, este foarte bine de luat și peste un plover. Vedeți ce bine arată. Și dacă doriți să vedeți modul de lucru, rămâneți alături de mine. Și să începem. Pentru a face această vestuță, eu am folosit un fir Alize Diva Silk Effect, o croșetă numărul 3 și un fir așa un fir, vedeți? Asta este firul de la Alize Diva. Eu am făcut această vestuță din mai multe culori în pătrățele, dar nu sunt pătrățele, e un fel de veu pătrat. Nu e un pătrat, e un veu, vedeți? Din mai multe culori, am avut multe resturi de la încălțăminte, multe culori rămase, ghemulețe și m-am gândit că ar fi o idee să fac o vestuță ca să folosesc și resturile, da? Deci, culorile astea le-am avut prin casă. Voi puteți să faceți din fire degradé, iese iar foarte frumos. Este prima dată când fac acest model, mă gândesc că merge și un cardigan. Este foarte frumos modelul și se lucrează foarte repede. Și vom începe să facem primul pătrățel. Și vom începe să punem ochiurile de aici, de jos. Vedeți? Să punem ochiurile de aici. Și vom face 40 de ochiuri de lanț. Eu deja le-am făcut, vedeți? Am făcut 40 de ochiuri de lanț aici. Ia uitați, 40 de ochiuri de lanț. Acum, după 40 de ochiuri, mai lucrez încă 3 ochiuri. 1, 2, 3. Dau după croșetă și mă duc în ochiul acesta. De aici, în ochiul al 4-lea. Și voi face primul picioruș dublu. În următorul ochi voi face al doilea picioruș dublu. Și am deja 3 piciorușe duble. Ochiurile de lanț, primele ochiuri de lanț, eu le consider ca fiind un picioruș dublu. Un ochi de lanț, dau după croșetă și las un ochi liber jos și mă duc în următorul și fac un picioruș dublu. În al doilea picioruș dublu, în următorul, al treilea, voi face picioruș dublu. Ochi de lanț, las un ochi de lanț liber și mă duc în următorul. Și fac un picioruș dublu, în următorul fac al doilea, în următorul fac al treilea. Ia uitați. Așa, continuăm tot așa, cu ochi de lanț, unul liber și mă duc în următorul și fac grupurile de câte 3 piciorușe duble. Și avem acum 1, 2, 3, 4, 5 grupe. Avem 5 grupe. Acum nu mai ridic ochi de lanț. Dau după croșetă și număr de jos. În număr de jos 1, 2, 3, un ochi al 4-lea voi face primul picioruș dublu.
1, 2, 3, în ochiul al patrulea, da? În următorul voi face un picioruș dublu. În următorul voi face picioruș dublu. Da? Vedeți? Oi de lanț. Las unul liber și mă duc în următorul. Și fac la rând câte un picioruș dublu, despărțite între ele printr-un ochi de lanț. Da? Am 4 grupe, mai fac încă 1. Da? Ia uitați, acum să vă uitați, să vedeți, da? Așa arată. Deci am 5 grupe până la mijloc și după mijloc tot la fel, 5 grupe. Da? 1, 2, 3, 4, 5. Acum mă întorc și voi ridica 3 ochiuri de lanț și mă întorc. Și voi face 3 piciorușe duble în acest loc. Aici, da? În primul, după primul picioruș dublu. 1, 2, 3. Așa cum v-am zis, ochiurile de lanț e un picioruș dublu. Deci 1, 2, 3. Doar la marginea aceasta, da? Continuăm. Am făcut un ochi de lanț și mă duc în următorul spațiu și fac 3 piciorușe duble. 3. Oi de lanț în următorul spațiu gol. 1, 2, 3. Ia uitați, ca să vedeți mai bine, da? Și continui. Trei ochiuri. Ia uitați, și acum avem 1, 2, 3, 4, 5 grupe. Acum nu mai ridic oi de lanț, dau doar după croșetă și mă duc tocmai aici. Vedeți? Sar peste aceste două grupe și mă duc aici. Și fac 3 piciorușe duble. Oi de lanț, în următorul spațiu voi face 3 piciorușe duble. În următorul tot 3. Oi de lanț. Oi de lanț și aici în următorul tot la fel voi face aici, vedeți? Aici voi face 3 piciorușe duble. 1, 2, 3. Vedeți? Ia uitați. Deci am 2, 4, 5, 2, 4, 5. 10 grupe avem. Cred că ați înțeles. Acesta este tot modelul. Mă întorc tot așa cu 3 ochiuri de lanț și continui și fac aici 3 în fiecare ochi. Iar aici la mijloc sar peste cele două
ochiuri, două grupe. Și vom lucra așa, ia uitați aici, lucrați așa în continuare până obțineți 10 rânduri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rânduri. Da? 10 rânduri. Și acesta este primul pătrățel. Apoi lucrați iar altă culoare și altă culoare și tot așa le vom uni între ele. Acum vom face unirea între pătrățele, vedeți? Eu am folosit culoarea grena. Voi folosiți ce culoare doriți să vă fie în relief, așa mai ori mai închisă, ori mai deschisă, dar care să nu o folosiți în pătrate. Și vom uni între ele, vedeți? Eu o să vă măsor să vedeți, ca să aveți idee, lungimea la pătrat. Poate vă faceți un calcul pentru voi la lungime. Are 11 centimetri și în lățime tot la fel, tot 11 centimetri. Și vom face în felul următor. Acum vom lua altă culoare, așa cum v-am zis. Vedeți? Și vom porni de aici. Ia uitați, da? Așa. De aici vom începe și vom lucra piciorușe duble. Eu o să leg un pic firul aici. Ca să pot să fac un ochi, două, trei ochiuri de lanț. Fac în acest loc 2, 3. Da? Oi de lanț, în următorul spațiu aici voi face 3 piciorușe duble. Oi de lanț, în următorul 3 piciorușe duble. În următorul 3 piciorușe duble. Vedeți? Oi de lanț și acum mă duc în acest loc. Vedeți? Și vom face picioruș dublu. 1, 2, 3. Și avem 1, 2, 3, 4, 5. 5 grupe. Facem 3 ochiuri de lanț. Și în același loc mai facem tot 3 piciorușe duble. Vedeți? Continuăm. Vedeți? Continuăm și cu partea cealaltă. După ce am făcut grupurile, oi de lanț, din nou piciorușe duble în fiecare loc. Și avem 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, da? Aici vom ridica 2,
3 ochiuri de lanț și mai facem încă o grupă de câte 3. Vedeți? Și acum continuăm să lucrăm și partea aceasta. Și acum nu mai ridicăm oi de lanț, mergem în fiecare spațiu aici. Și facem tot 3 piciorușe duble. Continuăm. Deci în fiecare spațiu vom face piciorușe duble câte 3. Și ultima dată aici. Și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 grupe avem pe partea aceasta. Acum, după ce am terminat de făcut aceste piciorușe, vedeți, mă duc la următorul, fac un oi de lanț și voi lua partea aceasta și voi uni, dau după croșetă și mă duc aici în primul picioruș dublu și fac 3 piciorușe duble. Vedeți? Acum mă duc aici, în spațiul acesta, și scot un picioruș scurt. Așa, dau după croșetă și mă duc la următoarea gaură și fac 3 piciorușe duble. Vedeți? Deci, acum merg croșetând în paralel cu amândouă. Da? Deci acum mă duc la grupa aceasta. Mă duc în fața aici la prima gaură, las un pic mai lung așa și mă duc aici în spațiul acesta.
Deci firul mai lung și mă duc la grupurile acestea. Două, trei. În următorul. Acum am ajuns la, vedeți? Și arată prinderea. Acum am ajuns la capăt și mă duc aici. Acum voi face grupurile aceste două. Mă duc aici, după ce am făcut cele trei, fac 1, 2 ochiuri de lanț, mă duc și fac cele trei, tot în același loc, grupe, și după aceea mă duc și prind de aici și fac un ochi de lanț. Vedeți? Acum continui cu partea aceasta și mă duc în fiecare loc și fac piciorușe duble. Piciorușe duble, oi de lanț până la capăt. Uitați, așa. Aici unde am grupurile, fac din nou grupurile. Și continui până în capăt. Vedeți? Hai să vă mai arăt așa. Continui.
Așa, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aici voi face din nou 1, 2, 3 grupurile. Oi de lanț, în următorul voi face 3 piciorușe duble. Oi de lanț. Nu, acum nu mai fac oiciuri de lanț. Fac doar piciorușe. Vedeți? Acum continui cu piciorușe în fiecare spațiu, fără să mai ridic oi de lanț. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și am terminat unirea partea aceasta de laterale. Și tot așa. După ce terminați așa, veniți iarăși cu următorul. Și acesta este primul rând. Eu am făcut din 3 rânduri, o să vă arăt imediat. Eu am lucrat și piepții și spatele, le-am unit toate la rând. Deci până la sub braț unim 3 pătrate. Vedeți? 3 pătrate avem până la sub braț. Și continuăm și lucrăm așa și piepții și spatele. La piepți avem câte 2 rânduri și în spate avem 5. Deci le uniți așa până ajungem la 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deci 9 pătratele legăm între ele ca să facem și piepții și spatele tot odată. Da? Și așa va veni. Deci vine așa piepții. Aceste două sunt piepții. Nu știu cum să vă arăt, că nu se vede, n-am piepții. Și spatele. Avem 5 pătrate la spate și câte 2 la fețe. Vedeți? Nu știu cum să vă arăt, să vedeți. Deci, și ne rămâne acesta la gât, la spate. Și continuăm. Dacă vreți mai lungă vesta, mai faceți încă un rând de pătrate. Eu am făcut din 3 pătrate, 1, 2, 3 pătrate, până la sub braț. Și acum continui cu piepții și spatele.
Da? Ca să lucrăm toată odată. Deci, după ce terminați primul rând, o să vă arăt acum așa, unite între ele 9 la rând, o să începem să facem și partea din față. Începem să lucrăm aici. Să croșetăm și aici cu un rând de grena. Și aici vom face 2 ochiuri de lanț și în același loc mă duc și fac din nou 3 piciorușe duble. Vedeți? Ochi de lanț, piciorușe duble în fiecare spațiu. Așa cum v-am zis, continuăm. Să vă arăt așa. Vedeți? Și avem 1, 2, 3, 4, 5. Acum iarăși sar peste cele două în mijloc. Tot așa, vedeți? Și mă duc aici, în următorul. Vedeți? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mai am pe al cincilea să-l fac și le fac aici. Vedeți? Ia uitați că am ajuns aici la capăt și am 1, 2, 3, 4, 5. Și acum fac 1, 2 ochiuri de lanț. Mă duc un picioruș scurt aici între buclele acestea și fac din nou 2 piciorușe scurte și voi veni aici să fac cele 3 piciorușe duble. Și continui. Așa fac și în partea aceasta, cum v-am arătat aici. Vedeți? Așa arată unirea între ele. O să pun pe camera pe pauză și o să termin și vă arăt când ajung aici. Așa, după ce am terminat primul rând, începem al doilea rând și al doilea rând venim așa. Suntem aici cu firul, continuăm. Vedeți? Și mergem și facem un ochi de lanț și mergem aici în primul loc. Și facem 3 piciorușe ne ducem în următorul spațiu, facem un ochi de lanț și mergem la celălalt.
Mergem în mijloc aici. Facem 3. Ne agățăm de mijloc aici. Și vom face acum 1, 2, 3 piciorușe scurte și în același loc vom face din nou cele 3 piciorușe duble. Mă duc la următorul și fac un ochi scurt și continui. Și asta este prinderea, așa trebuie să vină. Uitați aici să vă mai arăt cum vine, ca să vedeți. Deci am făcut 3, m-am prins aici, am făcut 3 ochiuri de lanț și apoi m-am întors din nou aici să fac 3 piciorușe duble și am continuat să mă duc la următorul, să fac piciorul scurt și să le unesc. Acum mă duc aici și continui. Acum mă duc la următorul și prind aici. Vedeți? Și fac grupurile acum de 3 și fac 2 piciorușe scurte și în același loc mă duc și fac încă 3 piciorușe duble. Vedeți? Să vă arăt ca să nu vă încurcați. Da? Și acum continui. Vedeți? Continui în continuare așa. Și voi face piciorușe scurte, dar fără oi de lanț între ele. Vedeți? Așa am ajuns să uitați la capăt, așa. Și acum iau pe următorul și îl îmbin. Tot de aici dăm primul. Așa cum v-am arătat. În fiecare loc facem piciorușe duble. Și lucrăm până ajungem aici. Am terminat rândul, vedeți? Așa. Acum începem să punem următoarea culoare, următorul pătrat și vom face tot așa un ochi aici, un ochi de lanț
Și venim și lucrăm din partea aceasta. Piciorușe scurte. Așa cum v-am arătat, prindem cu partea cealaltă până la capăt. Am ajuns aici, la capăt. În ultimul am făcut 3 piciorușe duble și mai trebuie să mai fac încă un grup, dar trebuie să mă prind aici. Fac un picioruș scurt și trec. Acum voi face un picioruș scurt și mă duc aici. Aici. Vedeți? Aici. Și mă prind cu un ochi. Și voi face 3 piciorușe scurte și mai fac în același loc încă 3. Vedeți? Și acum mă duc aici în primul ochi, prind și mă duc în următorul. Acum mă duc aici. Fac un ochi și mă duc în următorul. Deci și asta este prinderea de la mijloc. Și continui să lucrez până în capăt. Deci continui. Dar voi faceți 9, câte 9 rânduri. Eu am făcut aici 2 rânduri numai ca să vă arăt vouă. Dar voi faceți 3 rânduri de câte 9 pătrățele. Așa cum am zis, și spate și dos mergem cu toate. Și acum voi merge și voi face cu grena, așa cum v-am arătat și aici. Acesta este tot modelul. Vedeți ce frumos arată. Foarte frumos.